elibera și îl voi preamări. Îi voi oferi viață bună. Cuvinte luate din Psalmul numărul 10. Iubiți credincioși, am început timpul de pregătire, timpul postului mare, ne pregătim să ne întâlnim cu Domnul. Să-L vedem pe Domnul în viața noastră, îndepărtând toate piedicile. Și acestea sunt păcatele noastre. Ne pregătim ca să primim lumina prezenței lui Dumnezeu, acea lumină care dă sens vieții noastre. Și în timpul postului mare, vom auzi mereu cuvintele care sunt scrise aici. Sub cruce, convertiți-vă și credeți în Evanghelie. Pentru a arăta pe Domnul, noi trebuie să ne întoarcem spre Domnul. Să ne întoarcem prin atitudinile noastre, să ne întoarcem de la rugăciunile noastre pentru a primi dragostea Lui. Acea dragoste care ne copleșește și care se revarsă asupra noastră. Noi doar trebuie să primim dragoste. De aceea, la începutul Sfintei Liturghii, să primim apa sfințită ca semn al convertirii noastre și al botezului. Dumnezeule Atotputernic, dă-ne te rugăm harul, ca prin celebrarea acestui Sfânt Post să înaintăm în înțelegerea misterului lui Hristos și să dobândim roadele sale printr-o adevărată viață de credință. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care din Dumnezeu, împreună cu tine viețuiește și domnește, în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor.
care sunt cu voi și cu toate pierdările care au și din coraje. Fac un legământ cu voi, că nicio făptură nu va mai fi nimicită de apele potopului și nu va mai veni potop ca să pustiașcă pământul. Și Dumnezeu le-a zis: iată semnul legământului pe care îl fac între mine și voi și între toate viețuitoarele care sunt cu voi, pentru toate neamurile de oameni întregi. Curcubeul meu, pe care l-am așezat în nori, el va sluji ca semn al legământului dintre mine și pământ. Când voi strânge nori deasupra pământului, curcubeul se va arăta în nori. Eu îmi voi aduce aminte de legământul dintre mine și voi, și toate viețuitoarele procetări și apele nu vor mai produce potopul care nimicește toate făpturile. Cuvântul Domnului. Mesaroș Angel Vasile. Profil: IT Trainer, Studii, Universitatea București, Facultatea de Matematică Mecanică, 1971, Analiz de sistem, Post-Universitar CPK 1975. Motivația lucrării: documentarea unor teme care m-au preocupat în ultimii ani. Pentru linkuri la lucrări, intrați pe Google, introduceți textul Mesaroș Angel on net și selectați site-ul.